Dacă ați avut în familie vreodată sau lângă dumneavoastră o situație gravă de boală, când ați văzut cum se chinuie efectiv, se zbate un om care este, de exemplu, un cancer și cum se răscolește și cum strigă la Dumnezeu și cum încearcă toate posibilitățile și împreună cu toți ceilalți din familie, sau alte boli grave, dacă ați văzut cum oamenii sunt afectați de anumite boli și ați trăit în preajma unor astfel de situații, cunoașteți tumultul acela interior care apare între oameni atunci când se întâmplă așa ceva. Un tată îmi zicea, l-am chemat într-o zi și am zis, gata, trebuie să pleci. Am suportat destul, familia noastră nu te mai poate primi. Îți vei lua bocceluța și vei pleca de acasă. Grozăviile pe care tu le faci nu le mai putem suporta, sunt prea grele pentru noi. Îți iei totul și pleci de acasă. Mintea noastră așa este setată că atunci când vine vorba de dureri fizice, lucruri pe care le vedem, suntem tulburați, suntem afectați. Dar pasaje de felul acesta din Scriptură vorbește despre o tulburare a lui Dumnezeu. Și am discutat recent, dumneavoastră cunoașteți cartea aceea, Osea, în care Dumnezeu este tulburat și plânge și se zbate ca să scoată din păcat un popor pentru care a investit atât de mult și pe care l-a iubit așa de mult. De ce oare atunci când vine vorba de lucrurile astea care țin de trupul acesta, facem totul și dăm totul ca să scăpăm cumva? Dar când vine vorba de felul în care este afectat sufletul și Duhul nostru de păcat, atunci parcă lucrurile trec mult mai ușor. De aceea și oamenii aceștia au primit această scrisoare de la Pavel în care sunt chemați să ia măsuri cu privire la păcat. Și înainte de scrisoarea asta, spune textul în partea a doua, a mai fost o epistolă, a mai fost o scrisoare în care Pavel iarăși le spusese să nu aveți legătură cu cei care trăiesc în păcatul de curvie. Și probabil că n-au înțeles, n-au ascultat. Și iarăși în scrisoarea asta Pavel vine și le spune, uite, aveți grijă, păcatul ăsta este așa distrugător, faceți ceva. Și Pavel îi forțează practic să ia măsuri vis-a-vis de păcatul acesta al curviei. Știți că Domnul Iisus Hristos însuși spunea despre un om, mai bine nu s-ar fi născut. Sau altă dată spunea despre alți oameni, mai bine li s-ar lega o piatră mare de moară de gât și s-ar arunca în mare. Nu știa Domnul Iisus Hristos ce înseamnă durerea sau despre ce vorbea El? Despre a ne socoti pe Dumnezeu, despre a batjocori pe Dumnezeu, despre a călca în picioare harul și bunătatea lui Dumnezeu, despre asta vorbea. Și atunci El zicea, așa de grave sunt lucrurile acestea, așa de grave încât ar trebui să tulbure, ar trebui să te provoace să faci ceva, nu să stai nepăsător la asemenea păcate. Discutând subiectul acesta, aș vrea întâi să spun câteva lucruri în introducere, așa, lucruri care m-au mișcat pe mine citind epistola aceasta. Să știți de fapt că pasajul acesta nu vorbește în primul rând despre imoralitate, deși de aici pleacă la imoralitate. Vor mai fi următoarele capitole și 6 și 7 vorbesc despre imoralitate și probabil că și de seară și duminica viitoare și probabil că încă o duminică vor fi discutate în biserică subiecte legate de păcatul acesta al imoralității și anumite forme ale acestor păcate. Dar pasajul din ziua aceasta vorbește mai ales despre judecarea păcatului. Despre păcat, dar mai mult despre judecarea păcatului, despre atitudinea pe care trebuie să ia biserica față de păcat. Și spuneam că aș vrea mai întâi să spun în introducere câteva lucruri. Știți cum începe epistola aceasta? Primul capitol vorbește despre crucea Domnului Iisus Hristos. Sunt 6 capitole, dacă vă uitați în carte, în care Apostolul Pavel scrie acestor oameni din Corint despre păcat, despre niște lucruri pe care el le considera scandaloase și i-a amenințat, i-a sfătuit, le-a vorbit în fel și chip pentru a rezolva aceste păcate. Și după aceea, de la capitolul 7 și până la sfârșit, vorbește despre lucruri cu privire la care a fost întrebat de către cei din Corint. 6 capitole rezervă pentru a spune ceea ce îl doare pe el și apoi următoarele capitole până la sfârșit vorbește despre ceea ce îi durea pe ei. Diverse întrebări, aveau probleme în familiile lor. Și atunci întreabă, cum e familia?
Erau oameni necăsătoriți, nu știau după aceea se căsătorească, nu se căsătorească, ce să facă. Și aveau probleme la cina Domnului și alte lucruri. Și aveau întrebări. Și Apostolul Pavel întâi le spune ceea ce îl durea pe el și apoi le explică despre lucrurile care îi dureau pe ei. Și ceea ce îl durea cel mai tare pe Apostolul Pavel, și de asta primele 6 capitole vorbesc despre păcat. Despre asta vorbesc. Sunt 2 păcate la care se referă Apostolul Pavel și pe care îi somează pe acești oameni să le rezolve de urgență. Primul păcat este dezbinarea și al doilea păcat este curvia. Despre aceste 2, sau imoralitatea, că sunt mai multe forme ale curviei, acolo este și prea curvie. Aici este incest, de exemplu, se vorbește și despre homosexualitate mai târziu în epistolă. Dar dezbinarea și imoralitatea, astea sunt cele 2 păcate despre care a vorbit Apostolul Pavel. Și apoi le răspunde la diverse întrebări, așa cum o să vedem în epistolă. Și spuneam că această epistolă a început Apostolul să vorbească despre Hristos cel răstignit, despre o viață răstignită, despre o viață sub sângele acesta al Domnului Iisus Hristos, despre a fi în Hristos. Chiar epistola începe cu gândul acesta că oamenii ăștia au fost sfințiți în Hristos Iisus, dar apoi chemați să se sfințească. Și sfârșitul epistolei, știți care este? Ultimul subiect important pe care îl tratează Pavel în epistola aceasta, probabil chiar așa, datorită unor întrebări sau neînțelegeri din Corint. În capitolul 15 vorbește despre înviere. Jumate de epistolă este despre păcat, jumate epistolă sunt răspunsuri la anumite întrebări ale oamenilor și coperțile, să zic așa, ale acestei epistole, măcar că nu era o carte cum este astăzi, ci era suluri, așa cum se scrie atunci, dar coperțile sunt astea: crucea lui Hristos și înviere. Păcatul și toate problemele din viața noastră pot fi rezolvate între crucea lui Hristos și înviere. Crucea lui Hristos și puterea învierii sunt singurele lucruri care ne pot ajuta să depășim, să izbândim, să alungăm orice păcat din viața noastră. Și iarăși, crucea Domnului Iisus Hristos și învierea, puterea învierii care s-a arătat în Domnul Iisus Hristos, sunt singurele noțiuni care ne pot aduce pe noi la adevăratele răspunsuri cu privire la viață și la întrebările noastre legate de viață. Întrebări legate de familie, întrebări legate de muncă, întrebări legate de orice. Crucea lui Hristos și învierea lui Hristos. Aici vom găsi răspunsurile și nicăieri într-o altă parte. A doua observație introductivă, să zic așa. Apostolul Pavel, la începutul cărții acesteia, spuneam că 6 capitole vorbește despre păcat și îi somează pe acești oameni și încearcă să rezolve problema păcatului. De ce? Pentru că în viața noastră se întâmplă tot la fel și Duhul Sfânt va face la fel cu noi. Ai întrebări legate de anumite frământări personale, legate de viitorul tău, de un loc de muncă, de o familie, de orice. Dumnezeu nu-ți poate răspunde sau nu te poate face sau nu vrea să te ajute să rezolvi lucrurile astea până nu rezolvi problema esențială a vieții tale, și anume păcatul. Dacă rezolvi problema aceasta legată de păcat, după aceea Dumnezeu te poate ajuta și îți poate explica toate celelalte lucruri. Dar nu va face până tu nu rezolvi asta, fiindcă altfel, imaginează-ți că ai fi un om în lume care avea de toate, dar sufletul tău ar fi nenorocit și te-ai îndrepta către ghenă. Pentru ce ar investi Dumnezeu într-o viață care se îndreaptă către ghenă? Și aici avea o viață unde să ai toate răspunsurile, să zic așa, cu privire la pământul ăsta. De asta spuneau oamenii Scripturii, dacă noi îl urmăm pe Hristos doar pentru viața asta, suntem cei mai nenorociți, noi nu realizăm. Pentru că tocmai realizările noastre ne orbesc să nu vedem ghena în care vom merge cândva, dacă nu rezolvăm problema păcatului. Și atunci, în primul rând, trebuie rezolvată problema păcatului și apoi Dumnezeu poate să intervină în viața noastră, să ne ajute cu privire la orice alt lucru pe care îl avem, indiferent că este un lucru mai mic sau un lucru mai mare. Spuneam despre a doua observație și această prima observație m-a condus la următorul gând. Cine a rezolvat problema păcatului în Corint? Sau cum a rezolvat Dumnezeu problema păcatului în Corint? Prin Pavel, prin Chloe sau familia sau robii care erau în casa aceasta, Chloe, prin anumiți frați colaboratori al lui Pavel care sunt menționați la sfârșitul epistolei. Și m-am întrebat așa, eu m-aș fi așteptat, și asta poate ați pățit și dumneavoastră, suntem aici în biserică, și ne așteptăm Duhul Sfânt să vină astăzi să ne spună nouă, uite, este păcatul ăsta, scoateți-l afară, să rezolvați păcatul acesta. Uite, omul acela este un om netrebnic care face lucruri grozave, scoateți-l afară.
Știți că Duhul Sfânt nu lucrează așa? Eu așa aș fi crezut că ar trebui să se întâmple. Scriptura spune altceva. Duhul Sfânt nu va face ceea ce noi trebuie să facem. Știți lucrul acesta? Duhul Sfânt nu va face curățenie când nouă ne-a spus și ne-a învățat Scriptura să facem curățenie și ordine. Duhul Sfânt n-a mers să facă El ordine în biserica din Corint. Cine era biserica din Corint? Știți cine a predicat în Corint? Pavel, Apolo. Aveau oameni cunoștință foarte mult de învățăturile lui Petru. Cei mai de seamă oameni ai zilei. Nu în felul acesta s-a rezolvat, prin predicarea asta neapărat s-a rezolvat problema. Aveau niște daruri spirituale cum nu găsiți în nicio biserică, cel puțin nu se spune în Noul Testament, despre asemenea abundență de daruri spirituale în biserică nicăieri, ca și în Corint. Și totuși darurile alea spirituale nu au rezolvat problema păcatului. Pentru că problema păcatului trebuiau să rezolve cei îndrituiți să o facă, și anume frații din Corint. Și în primul rând conducerea bisericii din Corint. Și Duhul Sfânt îl folosește pe Pavel și pe ceilalți, că Pavel le scrie lor, scoateți voi rău. Nu s-a dus Pavel să scoată cu mâna lui răul de acolo. El a spus, a judecat, le explică și felul în care a judecat și de ce, și în funcție de timp o discutăm asta. Însă ei trebuiau să rezolve problema asta. La fel cum în viața noastră banală, cotidiană, nu să vină Duhul Sfânt să ne spună să, nu știu, să trezești o dimineața să mergi la școală, să faci curățenie în cameră. Aici, la un moment dat, este partea, miezul capitolului nostru care n-a fost citit pentru că va fi citit la cină, care vorbește despre aluat, iarăși spune acolo, măturați voi aluatul ăsta vechi, adică nu o să-ți facă cineva curățenie ție în viața ta. Tu trebuie să faci lucrul acesta. De aceea noi ori stăm în biserică și investim în toate lucrurile, dar ignorăm lucrul esențial, de a face partea noastră. Duhul Sfânt nu va face locul nostru ceea ce noi trebuie să facem. Nici ca tată în familie, mă gândeam, nu e așa că mergem uneori acasă și vine soția și zice, mă, fă ceva cu băiatul ăsta, cu fata asta, uite ce a făcut, e obraznic, așa. Îți vine ușor să faci ceva? Poate zice, las, că am să fac, am să rezolv, cerți poate puțin să faci lucruri așa ușor și pe aia în timp poate lucrurile se agravează și prin urmă te întrebi, dar am făcut ceea ce eu trebuia să fac? De ce copilul ăsta a ajuns așa? Dumnezeu are ceva, nu are ceva cu familia noastră, ne pedepsește Dumnezeu. De ce a ajuns așa? Pentru că eu nu mi-am făcut datoria la timp, de asta se întâmplă așa. Și nici în ultimul ceas nu va face Dumnezeu ceea ce eu trebuie să fac acolo. Eu sunt acela care sunt chemat de Dumnezeu să fac ordine. În familie, tata și mama fac ordine, nu altcineva. Nu vine Duhul Sfânt să facă ordine în familia ta. El te învață, îți explică, de asta avem Scripturile. De asta sunt și momente în care ai o anumită revelație și realizezi, stai că ceva nu e în ordine în viața mea. Dumnezeu te cercetează să faci asta, dar tu vei face, nu va face în locul tău nimic. Din ceea ce tu trebuie să faci. Noi suntem datori să facem. Și gândiți-vă așa. Chiar dacă Dumnezeu ar spune cuiva toate păcatele din locul acesta. La un moment dat cineva a venit și mi-a spus, și m-am bucurat de lucrul acesta, nu spun asta ca să deranjez pe cineva, mi-a zis, uite, ai folosit pe omul acela și n-ai știut că omul a făcut așa și așa și așa, tu nu prea ai călăuzit la Dumnezeu. Și am spus, uite, eu n-am slujba asta de proroc. Dacă aș fi avut-o, poate aș fi reușit să înțeleg, să văd, să evit greșeala. Eu n-am asta, dacă tu ai știut și el știa. De ce nu mi-ai zis lucrul acesta? Pentru că dacă ar fi fost responsabil, putea să-mi zică. Și m-am gândit, citind acum zilele astea epistola asta, chiar dacă aș fi fost proroc, tot n-a răspuns corect. Nici chiar dacă ai fi proroc, pentru că acolo erau mulți proroci și totuși n-au descoperit ceea ce a rezolvat Pavel acolo. Și Pavel era apostol. Vedeți, Duhul Sfânt nu face ceea ce noi suntem chemați să facem. Și dacă astăzi, acum, Duhul Sfânt ar descoperi unui păstor, fratele Minge, care este aici în spate, uite, în biserica asta este păcatul ăsta și ăsta și ăsta, și spune toate păcatele grave, doar cele grave care sunt în biserică. Cred că l-am luat de la spital pe fratele Mircea. Pentru că nu așa lucrează Duhul Sfânt. Tu când știi că ai o problemă în viața ta, rezolvă. Ce aștepți? Cine să vină să-ți o rezolve? Sau ai văzut pe un frate că face un anume lucru și aici se vorbește partea a doua a textului în care n-a intrat foarte mult fratele Viorel, se spunea că v-am scris să n-aveți legături cu. Și spune acolo, și să știți că nu e vorba de curvie. De exemplu, spune lăcomie de bani. Care dintre dumneavoastră ați fost atât de atenți și de aproape de Dumnezeu încât să sezizați un om care este efectiv robit de lăcomia aceasta de bani? Și odată să te rogi pentru el, după aia să-i spui lui și să-l confrunți, mă, tu ai o problemă cu asta. Și după aia, dacă nu se rezolvă problema, să vii să spui fraților, mă, fraților, uite, în biserică este lucrul ăsta, este păcatul ăsta. Hai, ajutați-mă, faceți și voi ceva, hai să lucrăm împreună ca să rezolvăm păcatul ăsta. Sau aici se vorbește iar închinător la idoli.
ai sesizat că cineva este robit de un anume lucru, care devine o idolatrie pentru el. Nu mai mănâncă, nu mai doarme, nu mai face nimic, este robit de un anumit lucru. Ai spus vreodată, luând act de chestiunea asta, ai făcut ceva din ceea ce depindea de tine să faci? Sau ai așteptat ca să facă, și am spus, prorocul sau altcineva. Nu este corect așa. Fiindcă aici, până și Apostolul Pavel n-a primit el descoperirea de la Dumnezeu ca să facă ordine acolo în biserică. El știa că în biserică trebuie să fie ordine și el a întemeiat biserica asta. El ținea ca nimeni altcineva la biserica asta, ca la toate bisericile, unde s-au ostenit mult că oamenii s-au de Evanghelia să se pocăiască. Dar au venit, au auzit la un moment dat niște oameni care ziceau, la noi în oraș, se zice că la noi în biserică e ceva ce nu se întâmplă nicăieri în Corint. Uite, un om trăiește cu cineva din familie, este un incest acolo. Nici în lume nu e așa ceva. Și Pavel zice, cum se poate? Păi uite, au venit acolo, după aia au mai venit trimiși care au discutat cu Pavel și au povestit și ei. Vedeți? Adică noi suntem responsabili împreună ca să scoatem păcatul din biserică. Nu aruncăm, tu rezolvi problema, tu rezolvi problema, tu rezolvi problema. Sau mai ales aruncăm cu toții în spinarea Duhului Sfânt. Da, Duhul Sfânt, da, El trebuie să rezolve problemele noastre. Nu așa lucrează Dumnezeu. Și acum eu m-am gândit să vorbesc astăzi despre faptul că avem niște alegeri de făcut. Noi avem de ales. Avem de ales în primul rând dacă rămânem înăuntru sau vrem în afară. Trebuie să ne hotărâm, ori înăuntru, ori în afară. Răspunsul corect la întrebarea asta ar fi înăuntru noi, afară păcatul. Așa trebuie să răspundem. Când suntem chemați de Scriptură și se spune și asta, și asta, și asta, și asta, și se spun față în față, binele și rău, sub diverse forme. Răspunsul ar trebui să fie, eu rămân înăuntru, Doamne, păcatul îl scot afară. Fiindcă altfel ce se va întâmpla? Tu vei fi scos afară. La fel cum se spune aici, în pasajul acesta. Și nici nu știu cât timp, sigur nu o să am timp să spun ceea ce, și acum vă spun pentru că e important, fiindcă s-ar putea să uit. Orice om care este în ziua asta aici și care aude cuvântul acesta din Scriptură din 1 Corinteni și care știe care e un păcat nerezolvat, trebuie el astăzi și acum să rezolve. Dacă așteaptă să vină nu știu cine, nu știu când, să se întâmple nu știu ce, s-ar putea să fie nenorocit de tot. Pentru totdeauna. De ce să fii scos afară? Am vorbit mai devreme și spuneam că Domnul Iisus Hristos a făcut referire la niște lucruri șocante. Mai bine să nu se fi născut. Cum? Adică își permitea Domnul Iisus să spună așa ceva? Cum adică? Chiar și prin Ecleziastul, zice, prin Iov, nu-i bine să gândești așa, un om care nu-i bine să spui de ce sunt, de ce există. Nu, există pentru că vrea Dumnezeu, bucură-te de existența ta, indiferent cât de grea este. Cum adică Domnul Iisus spune mai bine să nu te fi născut? Când vine vorba de iad, noi nu realizăm ce înseamnă iadul. Am spus, când privim la un cancer, cât de cât mai înțelegem noi, că vedem cu ochii ăștia de carne. Dar când privim la păcat, nu înțelegem decât dacă avem privirea Duhului Sfânt asupra păcatului. De-abia atunci suntem înspăimântați de ceea ce înseamnă păcatul și de-abia atunci putem lua act și putem face ceva și vom face totul împotriva păcatului. Dacă am ști unde ne conduce păcatul. Și vorba de orice păcat nemărturisit, nu vorba doar despre curvie. Pentru că și atunci când vorbim despre disciplinare, ne gândim la curvie. Maturitatea unei biserici nu stă când disciplinează doar curvare. Maturitatea unei biserici stă când disciplinează lăcomia, când disciplinează închinarea, când disciplinează defăimarea, când disciplinează beția, când disciplinează pe un om hrăpăreț sau un om care ia cu sila, cu deasila. Asta e, atunci e biserică matură. Simplul fapt că erau darurile Duhului Sfânt sau erau unelte ale Duhului Sfânt sau slujbea Duhului Sfânt în biserică, asta nu însemna că biserica era matură. Pavel le zice la începutul epistolei, voi sunteți firești. Oarecum unii erau copii în credință că erau începători, dar când au trecut ani de zile nu mai ești un copil în credință. Ești doar firesc sau doar lumesc. Când tu nu rezolvi problema păcatului, indiferent de ce experiență ai avut cu Dumnezeu, oricât de mari ar fi fost experiențele tale cu Dumnezeu, dacă există păcat în viața ta, păcatul acela te va naufragia, te va duce înspre iad. Acel păcat nemărturisit și acel păcat nerezolvat. Sunt păcate scandaloase de felul acesta. Sau sunt, dacă ne uităm în Noul Testament, iarăși n-am timp să mai spun foarte mult, dar disciplinarea se face și prin alte păcate, afară de păcatul de curvie sau păcatele astea scandaloase. De exemplu, când e vorba de dezbinare, știți că în Biblie scrieți că să te ferești de cel care face dezbinări. Și dacă îl mustri odată, două ori și nu înțelegi, te ferești, îl socotești un păgân. Aia însemnat disciplinare. Toată biserica se ferea de oameni care făceau dezbinare. O chestie ciudată în Biblie, care nu v-ați gândit, sunt sigur, nici eu nu m-am gândit. Știți că în Biblie spune că dacă cineva, unul nu are grijă de ai săi, de familia sa, el trebuie pus deoparte, trebuie disciplinat. Dar este un text în Biblie care spune și de lene.
S-a citit, cred că astăzi la rugăciune din Tesaloniceni. Oamenii nu mai făceau nimic, stăteau, las că va veni Domnul și atunci trăiau într-o debandadă totală. Și astfel de oameni care sunt leneși, care nu lucrează nimic, care nu fac nimic, care nu au niciun sens în viață, oamenii ăștia trebuie puși deoparte. Asta spune Scriptura. Și sunt și alte lucruri afară de curvie care țin de disciplinare. Dar aș vrea să mă refer la păcatul care este astăzi activ în viața noastră. Aici nu trebuie neapărat eu să le spun pe toate, pentru că dumneavoastră fiecare și eu știu foarte bine care este păcatul în viața. Nu se poate să trăiești un păcat, să ai cunoștință de Scriptură și să nu știi care este păcatul acela. Conștiința ta, Duhul tău, conștiința ta semnalizează ceea ce este grav și este păcătos și ceea ce trebuie scos afară din viața ta. Dumnezeu să ne ajute astăzi să facem lucrul acesta. Astăzi să facem. Dacă nu facem asta, suntem într-un mare pericol. Știți că de 3 ori în pasajul citit de fratele și în tot capitolul acesta de 4 ori se spune dați afară. Versetul 2, dat afară. Versetul 5, dat pe mâna satanei. Versetul 7, măturați sau scoateți. După aia cel mai concluzia, cumva, apogeul. Versetul 13, dați afară, dar din mijlocul vostru. De 4 ori Apostolul Pavel, în același context, în același paragraf, în scrisoarea asta, s-a îmbibat, v-am spus, prima parte a scrisorii este îmbibată de urgența aceasta a rezolvării păcatului, a rezolvării păcatului dezbinării și a rezolvării păcatului imoralității. Și este îmbibată și oricând, dacă oricine citește onest epistola asta, n-are cum să treacă vederea, zic că epistola vorbește despre. Nu, despre asta vorbește în primul rând. Până să vorbească ție despre tot felul de lucruri, despre asta vorbește, despre păcatul din viața ta, care nu poate fi tolerat și nu va fi tolerat. Nu va fi tolerat pentru că la judecată Dumnezeu nu va face diferență, va spune, uite că ăsta a fost cu tare, numele, cum facem noi. Iar și astea țin de restricțiile astea pământești. Trăim într-un trup de carne, suntem supuși acestor gândiri omenești. Fratele cu tare, sora cu tare, uite ce a făcut, uite ce experiențe Dumnezeu a avut, uite ce a scos din Scriptură, sau uite ce... N-au nici o valoare în ziua judecății lucrurile astea, dacă mai întâi nu s-a rezolvat problema păcatului. Înțelegeți de ce în Evanghelie spunea că chiar dacă unii au prorocit și au făcut minuni mari și semne și li se va spune afară, nu vă cunosc, ați făcut fără de lege. Asta înseamnă nu că de acum omul ajunge la un moment dat, zice eu sunt desăvârșit, perfect sfânt. El poate să ajungă matur în sensul că nu mai este niciun păcat care să controleze viața. Dar nu neapărat acum că nu mai are nevoie niciodată de iertare. Este problema de păcate tolerate, de păcate care controlează viața, de păcate care suruinează viața. Despre asta este vorba în primul rând. Odată ce păcatul este mărturisit, și aveam în gând să citesc din Isaia 1 și hai să citesc lucrul acesta, pentru că este o încurajare al Dumnezeu și așa face și Apostolul. Niciodată punerea deoparte, disciplinarea, chiar excluderea, cum este aici, nu se face efectiv pentru a omorî, se face pentru a recupera. Dacă Dumnezeu nu mai vrea să recupereze nimic, îi lasă pe oameni în plata păcatului, a minții lor blestemate. Și oamenii ajung în iad, fără să realizeze că merg într-acolo. Dar ori de câte ori ești disciplinat, ori de câte ori conștiința ta îți vorbește, ori de câte ori un om din viața ta te trage de mânică, ceva nu e în regulă, atunci să știi că e glasul lui Dumnezeu. Spuneam că este un verset în Isaia și de dimineață, când m-am trezit, m-am gândit la versetul acesta. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi păcatele voastre cum e cârmâzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lână. Știți că sângele Domnului Iisus Hristos de aceea a fost vărsat ca să ierte, ca să ne scape de păcat. Știți că de aceea Domnul Iisus Hristos a fost făcut păcat pentru noi, ca să nu mai trăim în păcat, ca să nu mai rămânem în păcat. De asta e o absurditate să vorbești despre crucea Domnului Iisus Hristos când tu ai păcat în viața ta, pentru că crucea tocmai ăsta era rolul crucii, de a osândi păcatul. Și atunci cum poți să vorbești despre mântuire, despre Iisus, despre, nu mai zic, masa Domnului, când există păcat activ în viața ta? Este cu totul anormal, un om care nu judecă deloc, a cărui minte este total împărțită și nu realizează. Este decelerat, n-are cum să... Nu poți să faci lucrul acesta. Iisus Hristos și crucea și moartea Domnului Iisus Hristos, exact de asta există în viața noastră, ca să rezolve problema păcatelor noastre. Și acum spuneam despre disciplinare. Noi am vorbit de familie când suntem familie. Este un verset în Proverbe și cred că se aplică și la disciplinarea în biserică. Spune aici în Proverbe, capitolul 19, versetul 18, pedepsește-ți fiul căci tot mai este nădejde, dar nu dori să-l omori. Eu știu că vis-a-vis de disciplinare fiecare sau sunt destui frați care cred așa. Nu vă grăbiți să vorbiți despre subiectul acesta. Când știam că este în Biblia asta, m-am frământat și foarte greu să vorbesc despre asta. De ce?
Pentru întotdeauna trebuie să existe un echilibru între a oferi omului șansa de salvare și de întoarcere și în același timp de a oferi Duhului Sfânt ceea ce îi aparține, adică un suflet curat, un suflet nou și atunci a scoate păcatul afară. Apostolul Pavel folosește chiar deviza aceasta, termenul acesta, dat pe mâna Satanei. Și mai e și în 1 Timotei vorbește despre Imeneu și despre Alexandru pe care i-a dat pe mâna Satanei. Adică din când în când apostolul a uzat de instrumentul acesta extrem de a arunca pe cineva afară cu totul din biserică. Ceea ce înseamnă excludere și poate chiar mai mult decât excludere. Și nu mai am timp și nici nu mai am de gând să vorbesc despre ce înseamnă lucrul acesta dat pe mâna Satanei. Ce aș vrea să revin la niște alegeri pe care noi trebuie să le facem. Am spus că noi trebuie să ne hotărâm, vrem înăuntru sau vrem afară. Dacă rămânem sau credem că rămânem înăuntru așa cum nu trebuie, vom fi scoși afară. Nu vrem noi, vom fi scoși afară. Și Dumnezeu nu va face rabat de la sfințenia sa niciodată. Dar aici, apropo de alegerile noastre, că sunt niște lucruri practice, vreau să zic rapid în 5 minute și închei. Ce alegi? Se spune aici, versetul 2, voi v-ați fălit și nu v-ați mâhnit mai degrabă pentru ca cel ce a săvârșit fapta aceasta să fi fost dat afară de mijlocul vostru. Ce alegem noi? Fala sau imaginea de sine sau durerea, mâhnirea, jalea? Cuvântul care este în spate aici se folosea atunci când cineva bocea morții. Și este și în cultura iudaică, era și mai în cultura noastră românească, deși în biserice neoprotestante s-a exclus cumva s-au exclus obiceiuri de genul acesta, pentru că înțelege învierea și așa. Dar oamenii, în general, din cultura asta, care nu înțelege învierea trupului cum o înțelegem noi, au acel obicei al bocelii la înmormântare. Cuvântul acesta care se folosește aici este exact termenul acesta, nu ați bocit. Ai zis lângă tine un om care se scufundă în păcat? Ai lăsat acolo. N-ai ars pentru el. Ori din diverse motive, ori că ți-a fost doar frică să nu pățești tu ceva, sau ori ai vorbit de poziția celui cum făceau fariseii, că asta e păcătoasă, hai să o rezolvăm. Ori, în sfârșit, dar n-ai făcut ceea ce trebuia să faci, nu mai contează motivul. Dacă nu te-a durut, dacă nu ai jelit pentru ceea ce s-a petrecut acolo, și noi avem dreptul să alegem. Vrei să jelești când se întâmplă ceva sau te mândrești sau te fălești sau... Aici ideea este, ori m-am întrebat și eu, cum e posibil? Fiindcă aici era un păcat de incest care era mai grav decât în lume, cum e posibil că adică imaginați, omul ăsta trăia în lume și nu cădea în așa păcate, pentru că și în lume a face așa ceva, relații de genul acesta, puteți citi din cartea Leviticul, să vedeți că numai cananiții în idolatrie săvârșeau astfel de păcate. Nici măcar un popor normal, așa, oameni sănătoși la cap, nu comiteau astfel de păcate. Și un om care în lume n-a făcut așa ceva, vine în biserică și face așa ceva. Păi nu e absurd lucrul acesta? Dar știți cum? Aici Pavel și spune, era ideea aceasta de mândrie cumva. Voi v-ați fălit. Adică nu știu dacă ați întâlnit vreodată, e foarte ciudat, se întâmplă. Ai o relație cu Dumnezeu când ajunge la cote foarte înalte. Ai o experiență specială cu Dumnezeu, nu știu, se întâmplă în viața ta, ai un dar de la Dumnezeu, ceva și dintr-o dată începi să plutești așa. Te umfli. Și dacă nu ești atent și dacă nu te ții de Scriptură, pentru că sentimentele tale atunci nu te mai ajută. Tu ești așa, eu sunt gata, eu nu mai sunt, păcatul nu mai atinge pe mine. Atunci cazi. Atunci poți să cazi în cele mai deplorabile păcate. Pentru că asta spune mândria. Ce crezi că se rugau oamenii lui Dumnezeu? Doamne, să nu rămână mândria în viața mea, ca să nu fiu vinovat de păcate mari. Atunci când te umfli și te crezi cineva, atunci este cel mai probabil. Ești în cel mai mare pericol de a te desufla într-o dată și a cădea așa de tare cum nu ți-ai imaginat vreodată. Cum n-ai fi căzut nici dacă n-ai fi fost credincios. Mândria asta, ideea asta că ești cineva, e foarte periculoasă. Trebuie să alegem mândria sau jalea. Te doare pentru ceilalți. Dacă nu te doare și te crezi cineva sau te crezi pe din afară, vei vedea unde vei ajunge. Cu toată imaginea ta de... Știți ce au pățit fariseii? Au ajuns departe de Iisus, cu toată imaginea lor și cu toată sfințenia lor. Erau sfinți în multe aspecte. Nu vreau să spun ce viață aveau cu Dumnezeu, poate mai riguroasă decât mulți dintre noi. Și totuși departe de Iisus. De ce? Ideea asta că ești cineva. Asta îți ruinează viața. Apoi o altă alegere. Se spune în versetul 3 că despre mine, măcar că n-am fost la voi cu trupul, dar fiind de față cu Duhul, am și judecat. O altă alegere, nepăsare sau acțiune. Și am zis și mai devreme, bun, asiși la ceva, e ceva neregulă în viața ta sau în viața altuia. Ce faci, stai nepăsător sau acționezi?
Nu este ciudat că Apostolul Pavel la mulți kilometri distanță vedea păcatul din biserică și ăștia cu păcatul sub ochi nu-l vedeau? Iar nu vi s-a întâmplat ca să vedeți mult mai ușor păcatele în viața altora și când vă uitați dumneavoastră și vă uitați cu oglinda asta în mână. Că în fiecare duminică ce avem noi aici? Și tot te uiți și trebuie să după ani de zile, dacă cumva te trezești, te dezmeticești, mă, dar cum am putut eu trăi așa? Dar n-ai avut oglinda asta în fața ta timp? Și te știau toți, sau mai toți știau, dar nimeni nu ți-a zis. Și tu ai aflat, uneori afli ultimul despre ce ai să petrece. Astea sunt probleme legate de dezbinare și de relații incorecte în biserică. Când noi ar trebui să ne ajutăm ca să rezolvăm problema păcatului, noi ori condamnăm, ori stăm nepăsători sau condamnăm într-un mod eronat și greșit. Și atunci, în loc să ajutăm pe fratele nostru, ăsta se duce din ce în ce mai jos, din ce în ce mai jos, din ce în ce mai jos. Și este și vina noastră. Asta înseamnă o biserică disfuncțională. O biserică în care nu este dragoste. Sunt toate darurile, dacă nu-i dragoste, cu adevărat, nu dragoste. Și ultima lege la care vreau să fac referire. În numele Domnului spune, citeți versetele 4 și 5, în numele Domnului Iisus, voi și Duhul meu, fiind adunați la oaltă prin puterea Domnului nostru Iisus, am hotărât ca un astfel de om să fie dat pe mâna Satanei. Aici e decizia pe care oamenii trebuie să iau decizii cu privire la păcat. Dacă nu iau decizii, degeaba înțeleg păcatul și îl văd în față. Ei trebuie să decidă să rezolve păcatul. E altceva decât a ști păcatul. Pentru nimicerea cărnii, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua Domnului Iisus Hristos. Și alegerea la care m-am gândit, până la urmă, vrei viața de acum sau vrei viața de dincolo? Dat pe mâna Satanei pentru nimicirea cărnii, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua de apoi. Nu spunea Domnul Iisus Hristos, ce îi folosește unui om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Și atunci noi zilnic cumva alegem, ori am grijă de ce e aici și aleg trupul și tot ce ține din viața asta, ori am grijă mai întâi cu prioritate de ceea ce este dincolo, de împărăția și neprihănirea lui. Și atunci celelalte lucruri, inclusiv trupul și tot ce ține de nevoile noastre trupești, se rezolvă. Aici eu gândesc în felul următor. Când e vorba de a exclude un păcat din viața ta și în mod comunitar de a exclude un păcat din biserică, primul lucru care intervine este rușinea. Și te gândești, dar cum, dar eu, dacă așa, dar trupul meu, dar imaginea mea, dar cine sunt eu, nu pot să fac așa ceva. Și asta spune Satan, nu fă că te vei face de râs și nu știu ce. Aici fac o paranteză dureroasă și închei cu asta și poate un lucru pe care să-l țineți minte și mai ales voi care sunteți tineri. Eu am sesizat ceva, știți că noi facem căsătoriile în biserică. Nu din totdeauna căsătoriile au fost făcute în biserică. Și fiindcă căsătoria înseamnă bărbatul reprezintă pe Hristos, soția, viitoarea soție, logodnica, reprezintă mireasa Domnului, biserica, noi spuneam așa, dacă cineva a păcătuit, atunci nu putem să venim în fața oamenilor cu o imagine măjită a lui Hristos, adică cumva Hristos sau biserica, adică ea, fata, să aibă ceva. Și atunci, dacă cineva a curvit, atunci nu putem accepta să facem biserică lucrul acesta. Deși facem în altă parte, sub altă formă, ca un fel de amendare a unor astfel de păcate. Eu am sesizat ceva și am vorbit și cu frați mai în vârstă. Sunt oameni, dintre cei mai puțini, să știți, oameni sinceri care vin și spun. Și cred că ați avut ocazia, toți cei care sunteți căsătoriți, probabil că ați fost întrebați, cel puțin astăzi asta este practica la Logodnă sau atunci când se inițiază o căsătorie și discută cu frații bisericii, una dintre întrebările esențiale este, ești curat sau nu? Și fiecare trebuie să dea un răspuns. Dacă spui da, atunci merge mai departe în modul în care îl cunoașteți, iar dacă spui nu, în funcție de gravitate, de situație, de caz, se iau diverse alte măsuri, dar nu mai poți să fii cum sunt toți ceilalți. Dar problema este următoarea. Sunt oameni, din ce în ce mai puțin, spun și alți frați cu experiență, nu eu, sunt oameni care, confruntați cu întrebarea aceasta directă, spun, am păcătuit așa, sau aici, sau atunci. Sunt oameni care spun, da, nimic, noi suntem în regulă. Și simți uneori și miroși, acolo e o problemă, ceva nu e în regulă. Tânărul ăsta sau tânăra asta nu-i curată. A avut ceva probleme. Dar neagă absolut orice, chiar dacă l-ai întrebat. Ba mai mult ajung la ceartă, sare familia, partea a doua n-am timp să povestesc, dar
când se ia o decizie, prima dată sar ceilalți. Vai, cum ai îndrăznit, cum te-ai luat de, dar aduc probele, martorii, poliția, dosarele, judecătorul. Nimeni nu acceptă. Și e normal cumva, pentru că din firea noastră nu acceptăm să fim rușinați, să fim scoși în față, să fie păcatul scos în față judecat. Care acceptă? Așa ușor. Dar trebuie să o faci, pentru că dacă nu, tu însuți vei fi dat afară de Dumnezeu. Sau vei fi lăsat și vei merge către ghenă și către iad. Și revin la situația pe care am spus-o. Vis-a-vis de întrebarea aceasta, alegi viața de aici sau viața de dincolo? Se fac socotel și părinții gândesc așa, din păcate. Păi dacă nu-i nunta în biserică. 1. Ce vor zice imaginea, ce vor zice ceilalți. Dar 2. Dar nu mai avem bani, dar e așa de greu astăzi. Cum o să se descurce? N-au unde sta, n-au loc de muncă, n-au așa. Și atunci oamenii aleg și preferă să mintă, decât să se pocăiască. Și asta ar fi o șansă pentru ei să se pocăiască. Doar oamenii preferă să mintă, foarte mulți oameni mint cu privire la ceea ce au făcut și ceea ce au trăit, ca să nu. Adică aleg viața asta și își periclitează viața de dincolo. În general, iarăși din experiență, frații spun, și tinerii sunt sfătuiți la astfel de întâlniri private, dacă tu minți, nu mă minți pe mine și nici nu câștig eu nimic dacă tu mi-ai spune mie adevărul, dar vei avea probleme în familie și peste ani vei suna și vei spune, frate, vină pe la noi pe acasă. Frate, uite copilul meu, uite soția mea, uite că toate merg de andoasele, toate se distrug, toate se strică. Ce spunem noi în fiecare lună? Ce se spune de la învon în fiecare lună când suntem la cina Domnului? Judecați-vă voi singuri. Dacă noi înșine nu ne judecăm, ce se va întâmpla? Ne va judeca Dumnezeu. De unde începe judecata lui Dumnezeu? De la casa Lui. Și atunci în viață clachezi, te blochezi, se distruge una, se distruge alta, toate se ruinează. Pentru că ai mințit. Și noi trebuie să spunem mulțumesc, tare mulțumesc, sărut mâna lui Dumnezeu pentru că suntem în nou legământ. Știți de ce? Știți cum era? Citiți Leviticul, vedeți ce însemna Leviticul, toată problema asta legată de curățire și necurățire. Ori de câte ori avea cea mai mică necurăție, legată de orice, și de lucruri, și de gesturi, și de afară din tabără. Vedeau toți, ăsta își lua un pachetel acolo cu mâncare și hainele și ieșea afară din tabără. Funcție de gravitate. O zi, o săptămână, o lună sau pe întotdeauna. Funcție de curăție din viața ta, erai afară din tabără. Erai curăție, se rezolva problema, reveneai în tabără. Nu îndrăznea nimeni să meargă la cort dacă nu rezolva problema curăției sale, pentru că altfel era pasibil de pedeapsa cu moarte. Era ori omorât cu pietre dacă descoperea Dumnezeu prin alții, sau Dumnezeu însuși putea să ducă la îndeplinire actul acesta al judecății. Dar noi ce spunem azi? E greu să rezolv problema păcatului. Să vedeți atunci cum era. E greu să spun că am greșit aici și aici și aici. Să vedeți atunci cum era. Nu ne convine cum este astăzi. Noul legământ ne oferă atâta har cum nu merităm noi sub niciun chip. Și au fost generații întregi de oameni care s-au chinuit oamenii ca să rezolve problema păcatului, cum n-aveți idee cât s-au chinuit. Și noi suntem ofturoși și leneși și aroganți și permitem și tăinim tot felul de chestii. De ce? Pentru că Dumnezeu este bun? Pentru că nu realizăm gravitatea lucrurilor pe care le facem. Și atunci avem de ales. Vrei viața asta? Da, o să ai o nuntă în biserică, să-ți facă multe poze, o să te lauzi la fete, că uite ce nuntă, uite ce roche mi-am luat, uite ce nu știu ce. Ce folos când adâncul tău știi? Și chiar dacă acoperi și astupi ceea ce spune conștiința ta la un moment dat în viața ta, poate când vei naște și va fi foarte greu, vei fi între viață și moarte, poate când copilul tău va avea un accident, poate când soțul tău va pleca de acasă, va face alte prostii, atunci îți vei aduce aminte. Am acoperit și am tăinuit chestia asta și n-am vrut să o rezolv. Și am venit la cina Domnului și n-a rezolvat-o. Sau n-am venit la cina Domnului pe ideea că eu am păcat. Atenție! Acum citind și recitind 1 Corinteni, meditând, anii ăștia am meditat mult, ultimii 2-3 ani la chestiunea asta legată de cina Domnului, pentru că au fost și în biserică toate discuțiile care au fost. Să știți, cine nu participă la cina Domnului, indiferent de motiv, omul ăla se dezice de Iisus Hristos. Singur se găsește nevrednic de Iisus Hristos. Este un pericol imens să nu fii împărtășit cu Iisus Hristos la cina Domnului. Tu prin gestul tău spui că ești în afară. Asta spui, că ai ales să fii afară. Dacă e o chestiune disciplinare a bisericii, unde aia e altceva. Dacă tu însuți stai departe de cina Domnului și de Hristos, ești într-un pericol uriaș, uriaș. S-ar putea să rămâi afară de tot. Nu faceți lucrul acesta niciodată. La cina Domnului veniți mărturisind, sau noi venim cu toții mărturisindu-ne păcatele. Și Iisus Hristos face ceea ce a spus. Ce vedeți afară, imaginea aceasta, metafora asta.
dintr-o dată ceea ce era negru, ceea ce era murdar, dacă este sinceritate, dacă este renunțare la păcat, dacă este dorință după Dumnezeu, tot ceea ce este murdar dintr-o dată, ca pentru o minune, este acoperit. Și tu ești văzut sfânt și după aia când ești văzut sfânt, de asta se și spune la cine că anunțăm revenirea Domnului, ești anunțat, vezi că trebuie să ești și chemat să te sfințești. Tu ești sfânt, dar ești chemat să te sfințești. Pe ușorii ușii vieții noastre este acolo sângele lui Iisus Hristos. Dar noi suntem mici, tot trebuie să creștem, până ajunge la sângele ăsta. Adică viața noastră practică trebuie să ajungă din urmă felul în care noi am fost socotiți nepriniți de Dumnezeu. Și atunci asta înseamnă maturitate. Sfințenia ta din afară să atingă sfințenia aceea pe care ți-o acordă Dumnezeu. Sigur, nu în totalitate va fi îndeplinită în viața asta, dar oricum, chemarea noastră este să fim sfinți așa cum Dumnezeu este sfânt. Și dați afară răul. Să dăm afară răul din mijlocul nostru. Asta este chemarea lui Dumnezeu. Nu o va face El. Este chemarea noastră. Amin.